Bine v-am regăsit! Am venit cu CUP la o demonstrație adevărată de forțe. Chiar dacă suntem deocamdată undeva într-un lateral ca să ne putem auzi, vom intra în arenă pentru a vedea derapările controlate, așa zisele drifturi, dar și mașinile interesante care s-au strâns la un tuning show pe final de iunie într-o parcare de mall foarte aproape de aeroportul din Oradea. Așa că, dacă sunteți curioși să vedeți ce avem de arătat, rămâneți aici! Băieții de la Crea Karting. Asta este arena de drift, arena de derapări controlate. Thank you.
chifle, tot ce vreți. În sfârșit, ești la locul potrivit. Da, corect, asta e viața noastră, nu? Unde-i mașina aia pe care mi-ai promis-o în februarie? Uite! Vrei să vezi un pic? Te rog frumos, mă duc cu tine. Păi hai să vedem ce ai mai făcut. Nostru, dita mai Mad Max-ul nostru, da? Ce ai făcut? Eu nimic, dar car cover, da? Am făcut o muncă genială, o sudură de toată calitatea, imposibil de exprimat în cuvinte, ok? Se termină anul ăsta sau nu? Păi anul ăsta o terminăm, poate că nu ne încadrăm în anul competițional, dar măcar când începe primăvara, eu zic că vom fi prompt. De ce? Pentru că totuși nu a fost o muncă așa de ușoară să se termine în februarie-martie și a necesitat să se o mai multă durată de muncă. Mama, ce blindată e! Deci asta nu este o cotieră, ci aceasta este o locație pentru viitorul nostru Jump, da? Exact cum ți-am zis, că nici domnul Trump nu are așa de lată Jump și dacă crede că are ceva dușman, poate să vină la mine că-i dau mașina și în asta nu-l bormandează nimeni. Se pus și extintor acolo. Prietenul meu, da? Așa. Da, uite, ușa așa arată în modalitatea de, în structura de, așa zis, rigidizare, iar așa arată structura finală. Exact ce ne-ai arătat în schiță. Exact. Uite și aici bordul are două straturi de întăritură, da? Așa. Și aici sunt placajele tot. Cum a zis că se va tăia podeaua? Tot. Și în spate, fii atent. Așa. Ce place cel mai mult e că nu filmam să vin și eu. Așa. Deci fii atent aici. Wow. Când meșterii s-au plictisit, au zis hai să jucăm un X0. Foarte tare. Și ți-ai adus și primul gol. Da, o dragoste de-a mea de 34 de ani cât are ea, dar nu o las, e acolo. Vreau să fie prezentă cu mine peste tot. Ne mai vedem când ai noutăți. Te pup! Ciao! Hashtag chifle, hashtag serve! Da și grei! Mergem și la categoria tuning, oldtimere, camioane, 4x4. I'm drinking this, I can never miss the taste of the
Am făcut niște ieșiri off-road anul ăsta, așa că imposibil să nu mă văd atașat de super mașinile 4x4. Ia uite-te, ia uite-te cum le-am pus. Și pentru că am o nouă pasiune, camioanele, check this out! Ideal pentru concediu de vară. Iată un sprinter cu bucătărie, cu canapea, are gaz, are și internet, uite acolo e laptopul. Panou solar, cabină de duș și cu asta mergeți peste tot în vacanță. Amintiri din vacanță. Amintiri din Italia. În Italia ați fost. Foarte tare. Cum v-a venit ideea asta să modificați așa mașina? Da, cu o plăcere personal. Cu o plăcere. Da. Și vara asta unde mergeți? Vara asta am fost odată în Italia și mai merg. Mai mergeți? Da. Dar luați-ne și pe noi! Da. Da, bine. Cum a fost evenimentul până acum? Oh, bestial! Da? În sfârșitul locul mi-a putut... Ha, vă 35, serios? 40... Cam acolo seturi, mă refer, perechi. Mulțumim la Ioane Cauciuc că ne ajută în orice caz. Aveți și o invitată de 14 ani care face... Da, adevărat, adevărat. Jos pălăria. Și l-am motivat și pe copilul meu, chiar mă bucur. Am văzut o fotografie. Da, da. Acum o facem în cadrul organizat. Da, cum să nu, am totdeauna în cadrul organizat, niciodată neorganizat. Ne organizăm totdeauna să fie bine, să iasă un pic de scandal. Party people, let's go crazy! Hai să vedem. Ce facem? Cum facem? Ce se aude? Puțin s-a desprins toba acolo jos. Da, nu e problemă, da. Nu e problemă. De la galerie, da? Mergi. Da, bun. Tata? Asta e bine. Bine. Voi știți, voi răspundeți. Taci, ești pregătit? Eu sunt pregătit. Mă țin bine de cameră. Hai să vedem. Thank you.
tare. Până aici e beton de bine. Bun, hai să vedem și mai departe. Se poate și mai tare, dar da. Se poate mai tare, dar... Are rost? Nu, nu, eu zic că e suficient. Hai. Pentru distracția asta. O foarte tare. Mai venim, absolut. Avem gume destule. După o tură adevărată de adrenalină, oprim aici vlogul. Îmi place nebunia asta frumoasă, câtorva băieți care pun mână de la mână și mai fac câte ceva, adică pun lucrurile în mișcare. Că e vorba despre camioane, mașini tuning, câteva retromobile, 4x4, dar mai ales exemplarele de drift, astea mi-au atras atenția și trebuie să recunosc, GTR-ul ăla verde,
mi-a rămas aici undeva imprimat pe hard. Pe data viitoare.